Organismul uman funcționează după un ritm intern care ne ajută să rămânem sănătoși și să avem o siluetă cum ne dorim dacă ținem cont de el. Pentru a obține acest lucru este bine să învățăm să-i dăm hrana de care are nevoie și când are nevoie, spune președintele Societății Române de Educație Nutrițională, Ligia Alexandrescu. Aceasta este cea mai bună modalitate de a optimiza utilizarea diferitelor substanțe nutritive. Asta deoarece, așa cum a demonstrat cronobiologia, unele substanțe nutritive sunt stocate, iar altele sunt transformate în energie în funcție de intervalul orar în care sunt consumate. Ce s-a constatat? Ideal ar fi să avem 4 mese pe zi la ore fixe. Deși acest tip de hrănire nu interzice consumul vreunui tip de aliment, fiind unul dintre cele mai permisive regimuri pe care le putem folosi, din acest punct de vedere, dieta cronologică solicită multă disciplină în ceea ce privește organizarea meselor. Sunt 4 la număr, spuneam mic dejun, prânz, o gustare și apoi cina. Și acestea trebuie să fie luate în fiecare zi la aceeași oră. Micul dejun, de exemplu, poate fi luat între 5 și 9 dimineața. Chiar dacă noi dormim, corpul nostru se trezește în jurul orei 5 dimineața, începe o sinteză sporită de cortizol și catecolamină, adică adrenalină și noradrenalină, responsabile pentru deșteptarea, pentru trezirea noastră, pentru tonusul fizic și pentru cel intelectual de dimineață. În acest interval, organismul se asigură că fiecare celulă din fiecare organ are combustibilul preferat și substanțele esențiale pentru regenerare pe care le extrage masiv din depozitele de grăsimi. Procesul atinge apogeul în jurul orei 8 dimineața, ceea ce trebuie să știm este faptul că la acest moment al zilei ne putem bucura din plin de o felia de pâine cu unt, de exemplu, fără grija îngrășării. Spre prânz, între ora 12, 1 jumătate, spre miezul zilei, procesul de ardere de grăsimi se apropie de final, motiv pentru care din acest moment trebuie să consumăm alimente mai slabe din punct de vedere caloric și să nu conțină foarte multe grăsimi. Acum tot corpul este în activitate de densificare celulară, motiv pentru care se determină o secreție ridicată de proteaze, anumite enzime hepatice necesare pentru digestia proteinelor. Între 16 și 17, vorbind ca moment al zilei, după amiaza se înregistrează un vârf insulinic. Acesta este momentul la care este cel mai sigur să consumăm alimente mai dulci. Aici ne referim la gustarea de fructe sau chiar un desert dacă facem și sport. Cantitatea mai mare de insulină va permite corpului să folosească glucidele rapide sau semirapide pentru a compensa oboseala organelor. De la ora 17 până la ora 21, secrețiile digestive sunt practic inexistente. De aceea ar trebui ca cina să fie mai ușoară și acest lucru conduce la încetinirea considerabilă a metabolizării alimentelor consumate dacă acestea ar fi mai grele. Așadar, obiectivul organismului la acest moment este doar să creeze o rezervă de substanțe nutritive pentru regenerarea în timpul nopții și pentru funcționarea până la urmă în timpul nopții. În concluzie, fiecare perioadă a zilei coincide cu un proces care are loc în mod natural în organism, arderile fiind mai intense în prima parte a zilei și mai lente la finalul acesteia. De aceea, Ligia Alexandrescu ne sfătuiește ca ultima masă să fie compusă din alimente ușoare, precum legumele proaspete sau gătite sub formă de supe creme.